cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și îți crește mora. Bună dimineața, oameni buni! Iată o cafea de dimineață fără cafea. Cineva a uitat să-mi dea, să-mi aducă în apropiere o cană cu cafea sau măcar cu apă. Deci emisiunea Cafeaua de dimineață la Mesagerul din Neamț, știri din Neamț, în zi de mare sărbătoare astăzi. Sărbătoare care trebuie onorată așa cum se cuvine. Dar noi suntem la serviciu, așa că ar trebui să ne facem datoria în continuare, respectând și tradițiile. Astăzi o emisiune cu un invitat în partea a doua a emisiunii, după ora 8:45. Până atunci însă aș vrea să vorbim despre niște, hai să le spunem, adevăruri care ar trebui spuse și n-ar mai trebui ocolite. Devine plictisitor să tot scrii, să încerci să explici niște lucruri respectând niște reguli. După cum la fel de plictisitor devine să spui niște lucruri pe un ton mai apăsat și mai direct, fără să vezi vreo reacție, cum să spun eu, cât de cât normală. E o întreagă discuție după ce aseară un ministru al PSD-ului, deci nu are importanță numele, un fost polițist pe la 2 și un sfert, după ce și-a vândut tolba cu secrete, a fost promovat în partid până a ajuns ministru, deci nicio șmecherie, este acuzat de DNA că a aranjat, a dat ordin să aranjeze niște concursuri. Păi în cazul ăsta ar trebui să nu mai avem aproape pe nimeni în posturi de conducere. Da, mai vorbesc în țară, vorbesc de Neamț. Adică cine poate să creadă că jumătate din cei angajați prin Consiliul Județean, prefecturi, primării, n-au fost aranjați pe concursuri, n-au fost angajați pe concursuri aranjate? Cine poate să creadă concursul pentru angajarea directorului de marketing de la muzeu a fost unul pe bază de competență și note și o mare deschidere pentru mulți ca să candideze? Cine poate să creadă că al naibii nevestele unor șefi ajung să câștige concursuri sau invers, bărbații unor șefe ajung să câștige concursuri? Cine poate să creadă că musai o instituție precum Consiliul Județean trebuie condusă în linia a doua, a treia, musai de familie? Numai familie. Cine poate să creadă că, băi, al naibii funcționarii ăștia transmit gena în familie? Sau dacă nu în familie, după aceea prin rubedenii înrudite. Și apar arbori genealogici în instituțiile statului. Cine poate să creadă că vine dita mai administratorul public din nu știu ce țară și brusc nevastă să câștigă un post într-o altă instituție? Toate lucrurile acestea se întâmplă în fiecare zi, nu de azi, nu de ieri, ci de mult timp. De mult timp. Asta cu ministrul agriculturii este așa un fel de bomboană pe coliva PSD-ului, care ia avânt și din când în când trebuie să și-o mai ia peste nas. Bun, în Neamț, demisia asta a ministrului, care și-a dat o demisie de onoare să nu atragă imaginea partidului în noroi, în alt noroi decât noroiul politic, deci demisia asta
a adus la o întreagă, să vă spun eu, discuție. Domne, noi îl avem pe Arsene care nu și-a dat demisia, a căzut podul de la Luțca. E, Arsene nu trebuia să-și dea demisia după podul de la Luțca. Arsene nu trebuia să mai fie președinte al Consiliului Județean după ce a fost condamnat în primă instanță. Te rog frumos un ziar mesagerul. Atunci ar fi trebuit să-și dea demisia de onoare, de oroare, de ce doriți dumneavoastră. Pentru că atunci trebuia ca partidul să-i sară la jugulară și să-i spună, domne, nu pot fi membri ai Partidului Social Democrat conform articolului 23, persoane compromise moral sau politic. Articolul 29. Membrii PSD au următoarele drepturi. Să se autosuspende din partid sau din funcția deținută în cadru așa, așa, în următoarele situații. Așa este cercetat pentru comiterea unei infracțiuni care a fost pusă în mișcare, pentru care a fost pusă în mișcare acțiunea penală împotriva sa. Articolul 30. Membrii PSD au următoarele obligații: să dovedească în întreaga lor activitate corectitudine și moralitate, să nu aducă daune imaginii partidului și prestigiului acestuia. Acum, poate că așa crește prestigiul partidului și imaginea partidului când ai membrii condamnați în primă instanță. E drept, funcționează prezumția de nevinovăție și nimeni nu se bucură ca cineva să facă pușcărie. 8 ani și jumătate în primă instanță, garantez că nu va rămâne așa, dar, mă rog, va scădea cu mult sau va dispărea. Articolul 31. Membrii PSD care au săvârșit abateri de la prevederile statutului, alea dinainte, care aduc prejudicii partidului, se aplică în funcție de gravitatea acestora una din următoarele sancțiuni: suspendare pe timp limitat din funcție, retragerea sprijinului politic, permanent sau temporar, de funcțiile pe care le are, de parlamentar, europarlamentar, președinte, vicepreședinte, CJ, etc. Aici suntem. Deci, în mod normal, Ionel Arsene nu trebuia să prindă căderea podului de la Luțca în funcția de președinte al Consiliului Județean. În mod normal. Dacă partidul acesta, care este atât de sensibil la domnul Chesnoiu, ministrul agriculturii, ar fi fost la fel de sensibil și la domnul Arsene. O să spuneți, domne, știți cum e, că da, partidul făcea un gest. Ionel Arsene putea să țină cont sau nu putea să țină cont de el. Numai că partidul judecă extrem de pragmatic. De un ministru te poți dispensa foarte ușor. Foarte ușor. E precum hârtie igienică aia autodizolvantă. S-a șters partidul cu el pe mâini și gata. Trage apa și rezolvă problema. Un președinte de Consiliu Județean are în spate o organizație și voturi, iar un președinte ca Ionel Arsene are în spate o întreagă infrastructură administrativă și politică, administrativă în primul rând și politică după aceea, care îi este datoare, și plecăm de unde am venit, este datoare pentru că Ionel Arsene le-a permis să-și angajeze rude, prieteni peste tot pe unde s-a putut. Și așa se creează acest monstru funcționăresc administrativ-politic care conduce indiferent de cine vine la putere. Indiferent de cine vine la putere. Și nu mai contează că ăla e de la partidul X, că ăla e de la partidul Y sau ăla altul de dincolo. Nu. Sunt legați prin mii de fire și minoritatea aia care mai lucrează în instituții și vrea să-și facă treaba este urgent pusă la colț pe coș de nucă.
urgent, fără niciun fel de discuție și fără niciun fel de sentiment. Fără niciun fel de sentiment. Așa că discuția asta cu Ionel Arsene, care trebuia să plece, da, trebuia să plece, dar nu acum. Trebuia să plece atunci când a fost condamnat sau, potrivit statutului, chiar când au existat indicii rezonabile că este cercetat pentru niște fapte demonstrabile. Da. Până atunci, Ionel Arsene este al nostru, este președintele Consiliului Județean, trebuie să respectăm funcția, trebuie să respectăm instituția, chiar dacă nu ne place un personaj sau altul. Pentru că eu o spun și mi-asum ce spun, nu. Numai Ionel Arsene este vinovat de ceea ce se întâmplă în Consiliul Județean. De multe ori, el având preocupări mult mai înalte decât Consiliul Județean, sau a avut o perioadă preocupări mult mai înalte decât Consiliul Județean, a lăsat pe mâini bune și pricepute managementul instituției și lucrurile încep încet, încet, încet să se vadă. Ați văzut poliția, da? A dat un comunicat și a spus, domne, l-am găsit pe ăla de la Ghereiești, care avea o balastie, ce, cum se cheamă astea, și care a extras din Albia râului de lângă acolo podul de la Tupilați, a extras agregate, se cheamă, adică pietriș, ce mai trebuie, nisip. Vreo 15.000 de tone. Atâta știu ei, 15.000 de tone. Atâta știu ei. Nu, nu atâta au descoperit ei, pentru că în județul ăsta s-au extras sute de mii de tone de agregate. Dintre care, hai să fim așa, 50-50 e ok și 50 e la negru. De aceea multe poduri au luat-o la vale sau sunt în pericol să o ia la vale. I-am găsit pe ăștia și băiatul respectiv, mă rog, firma are un istoric interesant, cu o cifră de afaceri impresionantă, 8 milioane și ceva de lei, da? Deci 8 milioane și ceva de lei. Deci băiatul ăsta a zis, da, m-ați prins foarte bine. Cât e prejudiciu? 600 și ceva de mii de lei. Ia Dacia. A plătit prejudiciu, o să iei să facă un dosar penal, a plătit prejudiciu, o să iau o chestie cu suspendare și cu asta basta, că doar nu o să închizăm, nu a omorât pe nimeni, nu a bătut pe nimeni, nu a violat pe nimeni. Nu. Dar împreună cu alții a contribuit la degradarea unor, hai să spunem, unui habitat în care este și podul. Deci, cam pe aici ne distrăm și ne jucăm noi în momentul acesta când vorbim despre județul Neamț. Vorbim despre tot felul de chestii care devin subiecte publice și ne facem că nu știm altele. Păi, n-avem pod la Luțca, dar în schimb avem scene de 90.000 de lei plătite de Consiliul Județean plus lumini de 70.000 de lei. Vorba unui invitat de-al meu, facem niște birouri la Consiliul Județean cu 2 milioane și ceva de euro. Bine, asta în faza asta, că nu știm exact cât va costa, mai mult sau mai puțin când se scoate la licitație. Dar ideea este că de acolo plecăm. Trăim într-o lume în care minciuna este poleită ca adevăr și așa merg lucrurile înainte. Haide să lăsăm un pic județul și să ne ducem spre
mult clamata și discutata măsură de compensare a populației și a firmelor în legătură cu creșterea prețului la combustibil. Primim 50 de bani la litru și vorba președintelui, în definitiv 50 de bani îi nu-i dai, îți rămân. Și cei care au firme de transport vor beneficia de o sumă considerabilă. Corect? Corect. 50 de bani este în momentul acesta frecție la o pompă de benzină. Pentru că măsura se va aplica de la 1 iulie. Până la 1 iulie, benzinarii vor adăuga un leu la prețul de benzină. Nu benzinarii, tot circuitul ăsta. Adăuga un leu și îți va scădea 50 de bani. Deci, vei da cu 50 de bani mai puțin față de prețul de la 1 iulie, dar cu 50 de bani mai mult față de prețul de acum. Adică, ia Dacia, cum se făcea reclamă la Dacia pe vremuri. Dacă nu știți, o să vă spun în particular. Cine vrea să spună, îi spun bancul în particular. Este o măsură, hai să o facem, până la urmă, poate că în cele 3 luni de zile se va gândi cineva că trebuie luate și măsuri adevărate. Și că tot suntem la chestii naționale și l-am amintit pe președintele de la Sibiu, să spunem că a fost umilit zilele acestea. Ziarul, cred că Jurnalul Național, da, Jurnalul Național, publică un material în care vorbește despre faptul că Iohannis a fost detronat, 2 useriști au încasat chirii duble față de familia prezidențială, ceea ce să recunoaștem nu este puțin. Uite că a ajuns ghinionul și la domnul președinte, mai țineți minte cum a fost întrebat cum a reușit să cumpere casele din meditații și alții nu reușesc și el a răspuns ghinion. E, uite, acum l-a lovit ghinionul. Iulian Bulai, deputat USR de Neamț, a încasat venituri din chirii în sumă de 336.000 de coroane norvegiene. Asta înseamnă 150.460 de lei și 80 de bănuți, în condițiile în care președintele Iohannis împreună cu soția a încasat din chirii doar 82.082 de lei. E dovada că, dacă știi cum să te gospodărești de mic, poți să obții venituri mari la o vârstă fragedă, chiar și deputat fiind. Cert este că Iulian Bulai demonstrează că nu trăiește doar din salariul de parlamentar. Înainte de a vorbi și despre lucruri mai plăcute, să vă mai spun că am primit în timpul emisiunii o zicală nouă care spune cam așa: odată cu scumpirea benzinei și motorinei, expresia pompe funebre capătă cu totul alt înțeles. Deci, pompele funebre nu mai sunt doar acolo unde le știam, pompe funebre sunt și în stațiile pe care le gestionează cei cu care a negociat Guvernul României înțelegerea ca să poată să își vândă benzina, motorina mai ieftin cu 50 de bănuți. Și acum să mergem să discutăm cu cineva, dacă reușesc eu să fac legătura în direct, pentru că aproape s-a încheiat un examen important, unul este încă în desfășurare și aș vrea să văd dacă aflăm niște noutăți de la sursă. Bună dimineața! Bună dimineața!
Suntem în direct, oameni buni, cu Inspectoratul Școlar General Neamț, cu doamna Inspector Școlar General Florentina Moise Luca. Bună dimineața! Bună dimineața dumneavoastră și celor care vă urmăresc. O zi minunată de 24 iunie. Sânziene. Ați dansat sânziene, vreodată? Tradiție. Ați dansat vreodată dansul când sânzi... Când eram copilă. Și v-a ajutat, nu? Nu știu. Chiar nu. Ținem mult la tradiție. Absolut. Și, absolut. E clar că astăzi promovăm Ia Românească, așa cum am făcut-o ani de zile. Așa. Atât în case, cât și în școlile noastre. Și în rest ar trebui promovată. Bine, ar trebui promovată nu festiv, ci așa cum spuneați dumneavoastră, peste tot, fără ostentație, cu multă naturalețe. Bun, haideți să ne întoarcem la ale școlii astăzi. Au afișat rezultatele la evaluarea națională. Aș vrea, știu că încă nu e timpul analizelor foarte profunde, cum se văd rezultatele acum la prima aruncare de ochi peste ele în județul Neamț? Da, s-a încheiat examenul de evaluare națională. Suntem în plină desfășurare a perioadei de depunere a contestațiilor. Nu avem statistici și date exacte în ceea ce privește, pentru că urmează admiterea. Și cum v-am spus, încă suntem în plină desfășurare a etapei de contestație, dar avem date la nivelul inspectoratului școlar și rezultatele, după cum bine știți, au fost publicate cu anonimizarea numelui și a prenumelui încă de la începutul evaluării naționale. Noi am anunțat că 3.956 de elevi vor susține examenul de evaluare națională pentru absolvenții clasei a 8-a. Avem pregătite la nivelul județului 4.182 de locuri în învățământul liceal de stat și în învățământul liceal particular, dar și profesional și dual de stat. Toate adunate, 4.182 de locuri. În ceea ce privește rezultatul evaluării naționale, în urma evaluării lucrărilor, proporția candidaților cu medii mai mari sau egale cu 5 este de 73,5%, ceea ce înseamnă un număr de 2.535 de candidați. Ce pot să vă spun, anul acesta, în urma, mă refer la anul 2021. Eu am mers pe o comparație cu anul trecut școlar, iar rezultatele anului 2022 este de 78,44%, de 3.075 de candidați, 3 dintre candidați obținând media generală 10. Deci avem 3 de 10. Avem 3 de 10, da, și felicit cei 3 elevi și școlile din care provin. Și dacă nu mă înșel, profesorii dascălii. Dacă nu mă înșel, e vorba de Colegiul Rareș. Colegiul Național de Informatică din Piatra Neamț, Colegiul Național Petru Rareș, Municipiul Piatra Neamț și Colegiul Național Roman Vodă, Municipiul Roman. Da, deci 3 de 10, câți elevi ați spus că nu au luat nota 5? Cu o proporție, făcând diferența, că peste 78,44 au luat note mai mari sau egale cu 5, iar diferența, procentul sub 4,99-466 de elevi. Din păcate, avem și rezultate mai mici de nota 4,
107 elevi. 107 dar, elevi. Asta înseamnă da, aproximativ 3 clase, nu? Cam așa, 4 clase. Aproximativ 3 clase. Dar există șanse pentru fiecare elev. Important este că s-au înscris prin secretariatele școlilor la acest examen de evaluare. Acest lucru arată faptul că au promovat clasa a 8-a și au putut să-și urmeze studiile, iar oferta educațională privind învățământul liceal de la nivelul județului cuprinde 4.182 de locuri. Da. Cum stăm cu BAC-ul? Totul este ok? Aș mai vrea să fac câteva precizări la acest capitol evaluarea națională, pentru că încă de la început v-am spus că și astăzi se primesc contestațiile pentru părinții și copiii care consideră că meritau o notă mai mare și este dreptul fiecărui participant să depună aceste contestații. Și urmează perioada, cred că este important să cunoască părinții, pentru că în perioada 4-5 iulie se completează opțiunile în fișele de înscriere de către candidații care solicită înscrierea pe locurile distinct alocate candidaților cu CES în unitățile de învățământ de masă. Iar în perioada 4-11 iulie se completează opțiunile în fișa de înscriere de către absolvenții clasei a 8-a și de către părinții acestora, asistați de diriginții claselor a 8-a. Rog toți părinții să ia legătura cu școala, cu diriginții și cu atenție, cu calm, cu răbdare, să își completeze împreună cu copiii opțiunile. Da, e foarte important să știe exact ce scriu și să se respecte. Se poate ajunge la situații absolut nefericite, să ai o notă bună, să nu completezi cum trebuie fișa și să ajungi unde nu te-ai gândit așa că poți este ajunge. Și aici părinții împreună cu cadrul didactic care este acolo, dirigintele, da, în general, au un rol destul de important. Da, fiecare copil, fiecare părinte poate intra și urmări rezultatele de la nivelul județului, să-și facă acele calcule, să stea în tihnă, cu răbdare cu copiii, cu elevii, diriginții, invit diriginții, școlile să își adune copiii și să le explice, tocmai pentru a evita aceste situații neplăcute, pentru că, bine știm, au fost ani și cazuri în care, din cauza unor neatenții, copii cu note foarte mari au avut parte de eșec sau surprize neplăcute. De asemenea, aș mai spune că evaluarea națională a elevilor de clasa a 8-a reprezintă modalitatea de evaluare sumativă externă a competențelor dobândite pe parcursul. Vă rog să traduceți. Vă rog să traduceți. Media de admitere constituie criteriu pentru admiterea în învățământul liceal și de stat, fiind media ponderată între media generală obținută la evaluarea națională, o pondere de 80%, și media generală de absolvire a claselor din gimnaziu cu o pondere de 20%. Deci rezultatele afișate, cu siguranță unii copii vor mai crește, alții vor mai scădea în rezultat. Am înțeles. Acum nu e cazul, dar poate o să discutăm într-o emisiune pe baza rezultatelor cu ele în față, cu tabele, da, cu grafice. Da. Da. Care este diferența dintre învățământul din mediul rural și aici nu, și aici facem diferențieri că sunt zone și zone, și cel din mediul urban, pentru că lucrurile se pare că se adâncesc pe zi ce trece, prăpastia se adâncește pe zi ce trece. Eu am rămas
plăcut surprinsă, urmărind localitățile și mediile. Și să știți că foarte mulți copii din mediul Știu, rural au știu. rezultate foarte bune în urma examenului de evaluare națională. Iar pentru noi toți sunt exemple și poate și pentru copiii din comunitățile din care vin și nu numai, și pentru copiii din mediul urban. Bine, mulțumim frumos. Spuneți-ne și despre bacalaureat cum stăm. În ceea ce privește bacalaureatul, știți prea bine că este un examen util, este un examen important în viața oricărui tânăr și ne-am implicat activ în întreaga activitate prin centrele de examen. Acum lucrările sunt la corectat în alt județ. Așteptăm rezultate și cu siguranță vom reveni Cu amănunte. cu Știți că, amănunte. să știți că pentru unii nu era foarte important examenul de bacalaureat. Existau domenii de mare importanță. Există un domeniu de foarte mare importanță care se numește sănătate, în care puteau să ajungă asistenți medicali oameni care n-au dat bacalaureatul. Lucru care, cum să spun, poate fi de înțeles până într-un anumit punct, dar care acum se încearcă să fie corectat de ministrul Sănătății, care vrea să elaboreze un act normativ prin care bacalaureatul să fie obligatoriu și pentru această categorie de oameni ai muncii. Domnul Bălănescu, examenul de bacalaureat a fost numit examen al maturității și aici mă refer la faptul că elevii au învățat să-și organizeze timpul pe de o parte, iar pe de altă parte au învățat să-și gestioneze și emoțiile. Nu vorbim numai de cunoștințele acumulate. Repet, bacalaureatul și din punctul meu de vedere este un examen util, chiar dacă atunci când îl dai, nu îl vezi așa. Pentru că, nu știu, doar așa împreună, că fiecare profesor, fiecare coleg, fiecare părinte trebuie să se implice, pentru că doar implicându-ne în actul instructiv educativ, doar așa putem avea împreună, doar așa putem avea rezultate bune pentru copiii noștri și când mă refer la rezultate bune, nu știu, eu cred că fiecare copil, până la urmă, are un loc asigurat. Este important să știi ce faci nu numai astăzi, ci și pe viitor. Este destul de important să-și cunoască fiecare calea sub îndrumarea școlii, sub îndrumarea părinților, sub îndrumarea comunității. Ne dorim generații viitoare, sănătoase, dar Fizic pentru și a le mental. avea, cu Fizic și mental. sigur, dar pentru acest lucru trebuie să fim echipă. Când o să se împletească toate acestea, comunitatea locală, școala, familia, în adevăratul sens al cuvântului, nu numai la nivel declarativ, cu siguranță vom avea și rezultate care cresc. De aceea, încă de la începutul emisiunii, v-am spus de ziua de 24 iunie și am spus că de copil, mama pe mine m-a învățat să port ia românească. În casa mea s-a purtat ia românească, bunica mea a purtat ia românească. Mi-amintesc cu mare drag de vacanțele petrecute la bunici. Și eu, una, am conștiința că pot duce și generațiilor viitoare acest lucru. În primul rând, încep cu copiii mei în casa mea. Și, bineînțeles, toți avem o datorie față de această țărișoară și putem să ne implicăm activ în școlile noastre și comunitatea trebuie să facă acei pași către școală. Pentru că dacă nu dăruim și mai departe ceea ce am primit de la părinți, Doamna Inspector General, da. să vă spun ceva, și eu sunt de acord că toți avem o datorie față de țărișoara noastră,
Numai că datoria asta, nu știu cum se face, crește continuu și de multe ori țărișoara, nu de ea ca țară, ca entitate, ci cei care se ocupă de destinul ei, uită că datoria este și reciprocă. Apropo de datorii față de cei care performează, îmi scot pălăria în fața anunțului dat de prim-ministru că îl premiază pe băiatul care a câștigat 2 medalii de aur la Budapesta. Vă întreb, copiii ăștia care au luat 10 vor fi premiați și anul acesta, așa cum s-a întâmplat anul trecut? Și profesorii. Acum, trecând de la această calitate inspector școlar general, aș face trecerea puțin către Piatra Neamț și municipiul Piatra Neamț, ca exemplu. Colegii mei, consilieri locali PST, au depus un proiect de hotărâre și a trecut. Deci au votat de și colegii PNL din coaliția. Toți colegii din coaliția de guvernare, nu? Da, a fost un proiect, a fost un proiect bun. A fost un proiect bun pentru că a fost un proiect pentru copii. Corect. Și în acest an copiii din municipiul Piatra Neamț vor primi suma de 3.000 de lei pentru a merge într-o excursie, o tabără, poate analize medicale, poate că, nu știu, poate să se bucure, în să mănânce în fiecare zi câte o înghețată și o prăjitură. Exact, timp de o săptămână. Timp de o săptămână, cu 3.000 de lei se descurcă o săptămână. Asta este altă poveste, domnul Bălănescu. Asta este o altă poveste. Eu cred că este un proiect bun. Foarte bun. Foarte bun. Și încurajez toți consilierii locali din județul Neamț să depună proiecte pentru școală, pentru copii, să-i sprijinim și să le arătăm și implicarea noastră alături de ei, nu numai cu vorba și în festivități în care ne așezăm în prezidiu, ci și, și la propriu, pentru că ei au nevoie, până la urma urmei, și de susținere, nu numai verbală, ci și morală, și psihoemoțională, și chiar și financiară. Am înțeles. Mulțumesc frumos pentru intervenția și la emisiune. Și eu vă mulțumesc. O zi frumoasă. Vă doresc cele bune. Deci am reușit să aflăm câteva lucruri și că acei copii vor fi premiați. Nu știu dacă merită să mai continuăm astăzi cu alte considerații. E sărbătoare, ne oprim aici și încercăm, cum spuneam noi, să continuăm să ne facem treaba în redacție cât se mai poate în această țărișoară care are și ea datorii față de fiecare locuitor, dar se pare că zilnic locuitorii au tot mai multe datorii față de iubita țărișoară. Cele bune, numai bine, să fiți iubiți și să aveți grijă de dumneavoastră.